Bună ziua, prieteni! Ca o continuare a filmulețului anterior, mi-am adus aminte că acum câțiva ani, în urma unui alt eveniment important pentru mine, într-o noapte m-am trezit din somn și am scris câteva rânduri. Mie, însă, pentru că ce să vezi. Dacă noi nu ne apreciem pe noi, alții n-au niciun interes să o facă. Sau o fac cei care au un sentiment pentru tine, sau o fac cei care au sau nu un motiv anume pentru care să te aprecieze, sau o fac ipocriții care vor să te folosească în anumite contexte. Deci, cu aprecierile astea, așa cum spuneam, în filmulețul anterior, e bine să nu ai așteptări. Să lași oamenii să simtă vis-a-vis -vis de tine așa cum vor ei și cum simte sufletul lor. Dar când este vorba de tine însăți, este bine să te iubești, să te apreciezi, să te stimezi, pentru că tu ești cea mai importantă persoană pentru tine însăți. Și dacă tu nu ai grijă să-ți faci viața frumoasă, cine altcineva să o facă? și pentru că am regăsit acea poezie scrisă cu mulți ani în urmă la un alt eveniment. Atunci am postat-o doar în formatul scris. Acum îmi voi permite aroganța să o înregistrez și să vă dăruiesc, indiferent că e vorba doar de mine. Dar sunt sigură că mulți dintre voi vă veți regăsi pe acolo, pe undeva, între rânduri. Poezia mea se numește Îmi place de tine, Neluța. Îmi place de tine, Neluța. Îmi place că sunt eu. Îmi place că sunt aici. Și sunt fericită mereu. Îmi place de tine, Neluța, că, deși nu ai avut copilărie, nu ai încetat să fii copil. Și mereu să te joci din plin. Îmi place de tine neluța, că deși ai găsut adeseori, nu ai fugit nici când de greu, chiar de vânătăi ai făcut. Îmi place de tine neluța, că deși bolnavă de mică te știu, nu te-ai voieta că-i greu. Și ai arătat că ești voinică mereu îmi place de tine, Neluța, că, deși bolnavă tu ești, nu renunți nici acum. Mergi înainte mereu. Îmi place de tine, Neluța, că, în ciuda celor ce nu te plac, nu abandonezi nici acum și nu le faci nici când pe plac. Îmi place de tine, Neluța, că spui în față tot ce nu-ți place. Cu toate că mereu îți iei înjurături și afronturi pe față. Îmi place de tine, Neluța, că viața întreagă, tu ai tot visat, ai făcut planuri și ai tot sperat, iar acum pe toate le-ai realizat. Îmi place de tine, Neluța, că în loc să stai și să te plângi, muncești tot mai mult și acum, uitând că uneori e greu. Îmi place de tine, Neluța, cu o fată simplă și cinstită ai rămas. Nu ți s-a urcat la cap trufia și nici fosele de copil răsfățat. Îmi place de tine, Neluța, că poți să scrii, să pictezi și să cânți, să joci să te bucuri și să dorești să faci mereu năzbăti. Îmi place de tine, Neluța, că poți să zâmbești cu adevărat, iar de simți că vrei să plângi chiar acum, nu ți-a lacrima sub un zâmbet fals. Îmi place de tine, Neluța, că ai planuri atât de mărețe, în loc să stai să dai povețe și să te tot vaieți că e greu. Îmi place de tine, Neluța, că toate acestea ai curaj să le spui, știin clar că ți, ți vor râde în față, spunând că te lauzi nefondat. Îmi place de tine, Neluța, că în loc să le răspunzi cum ar merita, doar le spui tot ce faci, și atâta. Și apoi îi îndemn să facă la fel. Chiar îi rogi să spună visele lor, să te bucuri sincere alături de ei și de poții sprijin cu adevărat, ca și ei să facă tot ce au visat. Îmi place de tine, Neluța, că tu ești eu și îți mulțumesc! Că trăiești din plin clipa, nu vrei degeaba să trăiești. Da, mă simt minunat. Da, mă iubesc și mă respect pentru tot ceea ce reprezint eu pentru mine însă. Și da, îmi place de mine însă, -mi așa cum sunt, cu multe calități, dar și multe defecte. Cu kilogramele în plus și cu o vârstă respectabilă este vârsta cea mai frumoasă a vieții mele și perioada din viață cea mai plină de evenimente fabuloase. Mulțumesc bunuțului că mi-a dat atâtea haruri și daruri, că mi-a dat câțiva oameni de suflet aproape și de care eu pot bucura în fiecare moment. Și bănuiesc că și ei de mine. Doamne ajută! Vă iubesc, prieteni! Mulțumesc!